Salut și bine v-am regăsit la un nou episod de tutorial. Am rămas aici. Mai țineți minte? Ok. Am să vă arăt cum se face trambolina aia imensă care v-am arătat-o atunci. Avem nevoie de iron sau quartz, dar numai nu se distrugă. Merge și cu bedrock, dar arată mai bine iron. Așa, redstone, de asta, lever, parcă mai era ceva. A, da, bun, gata. Mergem aici, facem uite așa aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Trebuie să fie simetrică, dacă nu... nu neapărat simetrică, poți să faci cum vrei tu, eu o fac așa cum o fac. Am un băiat aici lângă mine, i-am să facă. Ok. Foarte frumos. Mai bine mai lungim, uite așa aici. Dacă nu, nu cred că va fi simetrică. Da. A, da, mă, mai avem nevoie de pensă. Aici. Văd dacă e simetrică. Nu neapărat simetrică, dar... Hai, punem TNT. Pac. Ok, am dat pe metală. Ca să mă dă mai bine pe pistol, că nu fac mobi. Așa. Da, trebuia să fac asta de mod. Gata. Zi non-stop. Așa. Stați un pic. Ok, a venit un băiat la mine. Nu face această trambulină. Ce cred că s-a mărtat trambulină, nu? Așa. Pac și pac. Apă în colțul ăla și colțul ăla. Dacă n-am pus unde trebuie. Așa, acolo. Și n-a fost făcut bine. Da, pătratul trebuia mai mic. Revin când îl fac o leacă mai mic, ok? Bun, am revenit, am făcut și chestia asta, acum mi-a ieșit simetrică. Și ca dacă vreți să nu vă pătrundă animalele, puneți un gard în jur. Am arătat chestia asta în celălalt tutorial. Cum să vă îmbrăcați. Uitați, am armura pe mine. Am armura pe mine aici. Și trebuie să puneți și de asta cu lever. După aia acoperiți, uite așa, cu redstone. Așa aici. Și puneți-o de asta aici. După aia iar cu redstone. Dar trebuie ca alea să fie puse exact acolo. Dacă nu, nu va merge. Știți de ce? Pentru că va cuprinde și asta. Dacă le puneți în altă ordine, nu va merge. Așa. Bun. Ok. Am făcut chestia asta. Stai, am pus acolo, da, am pus. Punem și aici. Poc. Așa. Acum ne punem fix pe asta. De așa. Și apăsăm leverul. Pac, se activează toate. Și... Ui!
cea mai puternică trambulină pe care o știu eu. Și puteți vedea că dacă opriți asta nu se va stinge. De aceea trebuie să spargeți chestia asta, să o puneți la loc și vedeți că rămâne pătrate de astea în apă. Deci trebuie să acoperiți iar cu TNT pe aici. Ok? Revin când acopăr tot. Ok, am revenit și am umplut și chestia asta. Aia mai sărim o dată pentru final. Ne. A, și dacă vreți să faceți și voi trebuie să spuneți 1, 2, 3, stai să număr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, pe 13, pe 13, pe 13. Deci, 13 în față, stânga, dreapta, spate. Și puneți TNT-ul pe aici. Activați lever-ul. Puneți un fence în mijloc. Vă așezați pe el. Puteți vedeți fence-ul? Vedeți pe el, dați drumul la manetă și voi